iubirea lui mami. Ce mănâncă fata mea? Castravete, mami? Îți place la fetița mea castravetele, bă? Bă, mie mă place castravetele, bă, să mănânc, bă. Și mă place și prunele, și mă place și căpșunile, și mă place și sandia, mă place, mă place toate fructele, mă. Dar cel mai mult, mie mă place castravetele, mă place mult de tot, mă place mult. Așa mă place mie. Ui, ți-a căzut, ia. Păi ce pizda, mă, te vrei? Jucăria sau vrei castravetele? Ia zi-mi, ce vrei? Castravetele l-ai luat? Bravo!